Salutare și bine v-am găsit! Sunt Alex și astăzi o să vă învăț cum să pregătiți un aluat, cum îmi place mie să-i zic, multifuncțional. Un aluat bun la toate. N-ar fi mult mai ușor să pregătiți o singură rețetă care să se potrivească la foarte multe preparate. Cum ar fi pizza, plăcinte, pâine, diverse rulouri umplute. Ei bine, astăzi o să vă arăt exact cum să pregătiți această rețetă. Așa că notați-vă ingredientele și hai să ne apucăm de treabă. Am aici circa 10 grame de drojdie activă uscată. Diferența între aceasta și cea instant este că cea pe care eu o am în mână trebuie activată în prealabil. Cea instant puteți să o puneți direct în făină, fără a mai fi nevoie să o activați. Dacă nu aveți drojdie activă uscată, atunci puteți să folosiți proaspătă. La 10 grame formula este simplă, împărțim la 0,4 și ne dau 25 de grame. Atunci când vrem să aflăm câtă drojdie proaspătă trebuie să folosim și înmulțim cu 0,4, deci formula merge și invers atunci când vrem să aflăm câtă drojdie uscată ne trebuie. Dar suficientă matematică pe ziua de astăzi. O să o dizolv aici în lapte împreună cu zahărul. Zahărul o să-i accelereze activarea. 10 grame de drojdie activă deshidratată și o linguriță de zahăr în 150 de ml de lapte călduț. Amestec bine până la omogenizare și las la temperatura camerei până se activează, undeva la 5-10 minute. Amestec acum ingredientele uscate. Am aici 500 de grame de făină, 3 nule, adică 000, dar dacă nu aveți, puteți să o înlocuiți și cu făină 550. Am adăugat sare, cam jumătate de linguriță și ingredientul cheie, aș putea spune, pentru o crustă foarte, foarte bună, dar și o culoare aparte, puțin praf de copt, cam o linguriță și jumătate. Să nu credeți că fac asta pentru a ajuta drojdia. În niciun caz, drojdia este un agent de creștere natural, lent, pe când praful de copt este un agent de creștere chimic. Fac acest lucru, v-am spus, ca să îi dau o crustă interesantă, dar să ofer și puțin mai multă elasticitate aluatului. Praful de copt are două etape de activare. Prima dată se activează în momentul în care ia contact cu ingrediente lichide și a doua oară în momentul în care dă de căldură. Deci, practic, umezeală și căldură. Asta activează praful de copt. Amestec bine. O dau puțin deoparte. Aici amestec oul, care este la temperatura camerei, și circa 180 de grame de iaurt. Eu folosesc iaurt grecesc. Omogenizez bine. Acum trebuie să amestecăm toate aceste ingrediente. După cum putem vedea, drojdia s-a activat și o încorporez puțin câte puțin în făină. Iar acum adaug iaurtul amestecat cu oul și amestec bine totul. Bun. În momentul în care am ajuns la o formă cât de cât omogenă a aluatului, mutăm totul pe masă, punem și făina care a mai rămas la baza castronului și începem ușor, fără să forțăm foarte mult, să frământăm. Frământăm ușor, ca să nu rupem fibra aluatului. Vom încorpora și untul, la fel, la temperatura camerei. Am aici 40 de grame de unt și îl vom încorpora în frământare. În momentul în care
Aluatul devine ușor lipicios pentru că fiecare tip de făină are un anumit procent de hidratare. Voi mai completa cu foarte puțină făină. Bun, în momentul de față untul este încorporat și acum îl iau și îl frământ ușor. Da, mișcarea este aceasta. Nu-l forțez foarte tare, nu-l trântesc de masă pentru că nu facem cozonaci. Vom ajunge și la astfel de aluaturi, dar aici nu este cazul. Observăm că ușor s-a încorporat atât făina cât și tot untul care rămăsese pe masă inițial. Și mișcarea este una simplă. Întind puțin, împăturesc și aduc la loc. Și aduc la loc. Bun. Îl voi palina frumos. Și în momentul în care ajunge la această consistență, el este gata și nu mai bun de pus la dospit. Am aici un castron curat în care voi pune puțin ulei, așez aluatul, îl plimb puțin și acopăr cu folie alimentară. Și acum îl lăsăm la dospit să-și dubleze volumul undeva la cald. După circa o oră, aluatul și-a dublat volumul, după cum puteți vedea. A crescut foarte frumos, să nu-l de ochi. Nu sunt o persoană superstițioasă, dar asta cu de ochiatul aluatului chiar țin la ea. O să-mi pun niște făină pe mâini și o să-l scot aici pe masă să-l vedeți mai bine. El este foarte pufos. Voilà! Și în momentul de față este perfect. Aceasta a fost rețeta de aluat multifuncțional. Îl puteți întrebuința atât la pâine cât și la pizza, la diverse tipuri de plăcinte și, bineînțeles, la diverse tarte, fie ele dulci sau sărate. Fiți inventivi! Îl puteți păstra în frigider până la 3 zile în folie alimentară sau, tot așa împachetat foarte bine, până la câteva luni în congelator. Eu o să-l pun la treabă serioasă în videourile următoare. Vă aștept cu un like, doar dacă v-a plăcut și v-a fost utilă această rețetă, cu un subscribe la canal și un click pe clopoțel pentru a fi la curent cu tot ce vă vom pregăti. Comentariile, întrebările, sugestiile și hate-ul în comment box-ul de jos. Zi faină și spor la gătit să aveți!